ziua, bine v-am găsit la Romi Kinetics, cabinetul de kinetoterapie. Astăzi vom lucra cu o afecțiune a genunchiului, adică o operație de menisc. Avem o pacientă în vârstă de 60 de ani, da, cu ruptură de menisc intern și extern. Da? După intervenția chirurgicală am putut începe imediat kinetoterapia, exercițiile și acum, după o lună, așa, suntem în etapa aceasta. O să vă arătăm câteva dintre exercițiile care le-am făcut în această perioadă și aparatul pe care l-am folosit zi de zi la recuperarea doamnei. Lucrăm și cu un picior și cu celălalt. Cel mai important, să lucrăm cu ambele picioare, pentru că piciorul neoperat întotdeauna este piciorul de susținere. Este piciorul pe care ne sprijinim, cu care mergem și trebuie întotdeauna lucrat și acesta. Tragem de laba piciorului, depărtăm picioarele, apropiem picioarele. Depărtăm picioarele, apropiem picioarele. Tragem de laba piciorului la noi, ridicăm piciorul sus, pe amândouă, se vede că face exerciții zilnic și știe ce să facă. Tragem de laba piciorului la noi. Te doare ceva? Nu. Ok, și cu celălalt. Cam acestea au fost unele dintre exercițiile făcute acasă pe timpul, în acest timp, de la operație până în ziua de astăzi. Acum o să vă arăt și aparatul Kinetec Spectra, pe care l-am folosit chiar de a doua zi după operație. Este un aparat pentru mobilizare pasivă a gleznei, genunchiului și șoldului, pentru că acesta se poate modifica la gleznă, genunchi și cuprinde și șoldul. Noi acum o să pornim de la o extensie de minus 10 până la o flexie de 110. Da? Se vede cum aparatul ușor crește mobilitatea genunchiului, flexia genunchiului, nu grăbește deloc articulația, nu o forțează. Noi ne-am bucurat că am putut să lucrăm zilnic și kinetoterapie și electrostimulare, pentru că pe lângă exercițiile făcute am avut și electrostimulatorul care îl puneam pe quadriceps și pentru a întări musculatura quadricepsului la ambele picioare chiar. Și am văzut cum am făcut o flexie de 110 grade și acum ne îndreptăm spre o extensie de minus 10. Vă mulțumesc!